găsim un episod din Brawl Stars aici, cum vedeți, cântă papagalii mei, nu-i băgați în seamă. Așa, o avem pe Amber pe shop. Uitați-o. Bun. Doar că voi vedeți că eu am decât 7 gemuri și a apărut acest skin. E ok, dar haideți să-i dăm și un pic a trai. Și facem un episod de 12 minute. Cred că e așa. Are un... Ia când aruncăm. Așa, ok. Lasă niște cranii acolo. Bun. Acum eu l-am pe Crow la Power 3. De asta am făcut episodul ăsta, că l-am pe Crow la Power 3. Și haideți să băgăm un meci și să facem 29-le astea. Și ne mai uităm o dată pe shop, vedem ce este. Dacă pacă. Nimic mai mult, nimic mai puțin. Zombie. Aplauze. Nu sunt pe live, dar aplaudați în chat. Uite la asta, user. Da, nu. Laude și a băgat game modul ăsta cu fantome. Razor Shift. Nu știu cum. Nu știu, că eu doar am trăsunat, m-am uitat și atât. Bine, este clar. Mai bun eu o să încerc scuze, pentru că nu vorbesc cu... Nu. O, serios. Mă, Frank, lasă-mă în pace. Du-te și lasă-mă. Bă, du-te, mă, și lasă-mă, mă, n-auzi. Hai să vină vorba, da. Știu că mulți... Nu se poate. Are here. Uite-l și... Veni gura spartă. Salut, gura spartă, ce faci? Încătat de cunoștință. O să fim noi de aici, ne avem prieteni. Deja suntem. Eu când dau damage și zic că suntem niște prieteni. Salut, Poco! Salut! Oh, fac pe tine. Pe mine. Nu mă ating. Bă, să nu mă atingă nimeni, că-l bagă în spart. Mă duce acum o prostie, dar n-am zis nimic. Da, e că... Așa, am 11 power-up-uri, problemă. Mai pet de demne. Pet. Pictura Mamă, poate reușim să facem acum 10.000. Bă, dacă facem 10.000 pe episodul ăsta vreau să facem 10.000. Dacă nu strângem 10.000 de like-uri, eu îmi bat picioarele. Pe cuvântul meu. Oh, crap! Da, nu știu ce să zic. Se pune pauză de la 5 leg, durează. Haide că facem ceea ce zic.
Știu că pe undeva plictisește. Nu se schimbă limba, nu era să nu pot să mă văd. Salut! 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 Fac ultimata pe 2. Ce naiba fac mai aici? Bă, moarte-te! Îmi cer scuze, dar eu trebuie să vă dau damage. N-am ce să vă fac, asta e tot. What? Aaaa, ce m-a așteptat Bibi, dar nu știu. E retardată, mai bine zis. E frig. Tric. Tananenone. Îmi fac de tananenone. Let's settle this beef. Dau respect. Day and night cannot dwell together. Mi se pare că s-au de cântare. Îl lăsăm așa, normal. I-am uitat. 3 de power up. Hai să joc cu Crow. Ne pică sau nu ne pică puncte pe Crow, dar eu vreau multe puncte pe Crow. Multe. Tu nu ești mai Crow. Bă, măcar l-am power. Două de fapt, dacă îmi dă la sfârșit 100 și ceva, e de timp. Trebuie să joc cu alt caracter. Așa, acum vă sparg urechea cu această muzică după Brawl. Dar vreau să învăț de la un prieten de-al meu cum se face și live. Live de... Și îmi cer scuze că nu mai postez atât de multă vreme Brawl Stars sau jocurile mele, dar când este mama mă întrebați de ce atât de ce nu pot să filmez cu mama sau acasă, pentru că mi este rușine de ea. Asta este, doar că eu știu despre ce este vorba, nu știu. Puponiață. Trebuie să mi fac viața. Trebuie să dute. Barley, te bate-te mușchi. Liniștește-te, le iau cu calm. Cred că la 10 minute. La 10 minute de filmare ne vom opri sau de filmare nu vom face 10.000, dar nu. Al naiba el să fie! La 9 minute, oameni buni, vom încheia acest episod. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine. Am mai urcat un pic anică. Spune că v-a plăcut, apăsați butonul de like și ne zicem că ne vom revedea. Data viitoare, pa, pa!